Mă numesc Andrei Iaroșcencu, am 35 de ani și vin la Tudor Tennis Trophy de, cred că peste 10 ani de zile. Sau s-ar putea chiar să fie aniversarea de 10 ani anul ăsta. I'll make you move like your boots are on fire. I'll make you jump like you touch a live wire. O idee foarte bună a Mariei și a tatălui ei a fost să organizeze Tudor Tennis Teams, o competiție ușor modificată față de turneul clasic care se ține anual, asemenea Cupei Laver care se ține în calendar oficial al tenisului mondial. Sunt implicate două echipe, a câte 6 jucători și există o libertate foarte mare a capitanilor de echipă de a alege ordinea jucătorilor care intră pe teren în fiecare zi, precum și componența echipelor de dublu. Și atunci iese un mix destul de interesant și e mult mai multă distracție și amuzament. Se susțin părțile, fiecare parte își susține jucătorul din echipa proprie și este o distracție mai mare ca la un turneu clasic, unde joacă fiecare pentru el, practic. Suntem în ziua 2 și scorul la acest moment e 3-3, deci e foarte disputat clasamentul general. Drept urmare, jocurile sunt spectaculoase, e distractiv. Provocarea pentru mine, ca de altfel în fiecare an, e să-mi depășesc o oarecare emoție pe care o am în momentul în care se joacă pe puncte și sunt și spectatori, între ghilimele, că suntem numai între prieteni aici, numai că pentru mine personal, dacă joc acasă sau la antrenament când mă pregătesc, e diferența de nivel destul de vizibilă față de meciurile oficiale. Aici am destul de mult trac și provocarea mea ar fi să scap de acest trac, să pot să joc mai relaxat un pic atunci când sunt pe teren. Ca să poți să câștigi în tenis e nevoie de o combinație de factori. Pe lângă, bineînțeles, valoarea individuală pe care trebuie să o ai un joc, trebuie să-l ai un joc cu un nivel destul de ridicat, trebuie să ai psihicul foarte bun, foarte bun. E un sport extrem de greu. Nu este ca la fotbal unde o echipă te mai scoate dacă faci o greșeală individuală. Aici orice greșeală se vede și trebuie să ai psihicul foarte puternic și să nu te afecteze nimic din ce se întâmplă în jurul tău, să poți să produci nivelul pe teren pe care l-ai și la antrenament, de exemplu. Mi se pare că atât Maria cât și tatăl ei fac o treabă deosebită și organizarea de la an la an e din ce în ce mai bună. Deci, nu știu, trebuie să mă gândesc foarte tare să găsesc un punct negativ și să venim cu propuneri de îmbunătățire pentru viitoarele ediții. Tudor Tennis Teams pentru mine înseamnă o formă de relaxare, o formă de a socializa cu prietenii și de a ne petrece timp împreună jucând tenis, un joc care ne place tuturor prezenți aici.